Lecția 17, partea 1. În ambele lecții urmează să recapitulăm vocabularul legat de literatură și artă. Completați propozițiile în limba engleză cu expresiile și cuvintele corespunzătoare. Trebuie să chemăm un expert. An expert must be sent for. Această pictură trebuie asigurată cât mai curând posibil. This painting needs to be insured as soon as possible. El spune că nu poate face fotografii alb-negru. He says he can't make black and white photographs. Când a fost înființată această galerie de artă? When was this art gallery founded? Cine spune că ea nu are talent? Who says she has no talent? Aceste opere de artă trebuie depozitate în camera aceea. These works of art must be stored in that room. Probabil că expoziția se va deschide în 2 zile. The exhibition is likely to open in 2 days. Niciodată nu mă va interesa arta. I'll never be interested in art. Peisajele sale sunt foarte cunoscute. His landscapes are very famous. Nu am auzit niciodată de acel sculptor. I've never heard of that sculptor. Fotografiile acelui artist vor apărea curând în revista noastră. The photographs of that artist will soon appear in our magazine. Trebuie să dau acest film la developat. I must have this film developed. Această fotografie trebuie mărită. This picture must be enlarged. El era un cântăreț talentat. He was a talented singer. Picturile nu au nicio valoare artistică. The paintings have no artistic value. Vom vorbi despre romanul american contemporan. We will give a talk on the contemporary American novel. El este un dirijor remarcabil. He is a prominent conductor. Am fost inspirat de evenimentele de acum 10 ani. I was inspired by the events 10 years ago. Aceasta este lumea imaginară a aventurilor lui. This is the imaginary world of his adventures. Cine împodobește această cameră? Who adorns this room? Ea întotdeauna arată atât de multă supunere. She always exhibits so much obedience. Niciodată nu am văzut munți atât de pitorești. I've never seen such picturesque mountains. În exercițiul de gramatică veți recapitula folosirea verbului auxiliar Would. și a anumitor elemente ale diatezei pasive. Completați următoarele propoziții. El vrea să meargă acolo diseară. He would go there tonight. Ea a spus că nu va veni cu noi. She said she wouldn't join us. Am rugat-o să vorbească cu el, dar nu a vrut. I asked her to talk to him, but she wouldn't. El vrea să-i ajute, indiferent ce vom spune noi. He would help them no matter what we say. El se plimba prin locurile acelea după plecarea ei. He would walk there after her departure. Ea începea o carte nouă în fiecare săptămână. She would start a new book every week. Scrisoarea nu mi era adresată mie. The letter wasn't addressed to me. În curând ne vor fi anunțate rezultatele. It will soon be announced to us. Accidentul ar trebui pus pe seama vremii? Should the accident be ascribed to the weather? Le va fi comunicată decizia? Will the decision be communicated to them? Mă îndoiesc că mașina le poate fi încredințată lor. I doubt that the car can be confided to them. În curând, experimentul ne va fi explicat. The experiment will soon be explained to us. Aș dori să îi fiu prezentat. I would like to be introduced to him. Șefului nostru îi se va face această propunere. It will be proposed to our boss. Acest fapt trebuie anunțat la poliție. It needs to be reported to the police. Noua casă nu mi-a fost descrisă încă. The new house hasn't been described to me yet. Nu s-a spus nimic despre asta. Nothing was said about it. Trebuie să cerem informații despre el la biroul nostru din Brașov. He should be referred to our Brasov office. Primul grup de cuvinte noi se referă îndeosebi la fotbal. Ascultați-le cu atenție și încercați să le rețineți. Soccer. Fotbal. To procure. A procura, a face rost de. Spectator.
spectator. To flock. A se strânge, a se aduna, a se înghesui. Stadium. Stadion. Draw. Egal, remiză. Forward. Înainte, înaintaș, atacant. To score. A înscrie, a marca. Goal. Gol, poartă. To surge. A se ridica, a intra furtunos. Barrier. Barieră. To collapse. A se prăbuși. Referee. Arbitru. To trample. A călca în picioare, a bătători. Penalty kick. Lovitură de pedeapsă. Penalti. To detain. A reține. Troublemaker. Persoană turbulentă, scandalagiu, huligan. To push one's way. Aș face, aș croi drum. Iată câteva propoziții în care sunt folosite noile cuvinte. Soccer is such an exciting sport. Fotbalul este un sport atât de interesant. How did you manage to procure these tickets? Cum ai reușit să faci rost de aceste bilete? Yesterday's match attracted thousands of spectators. Meciul de ieri a atras mii de spectatori. People are flocking to the theatre to see the new performance. Oamenii merg în număr mare la teatru pentru a vedea noul spectacol. Will their best forward play in this match? Va juca în acest meci cel mai bun înaintaș al lor? The stadium is always crowded on Sundays. Stadionul este întotdeauna plin duminica. Did the match end in a draw? Meciul s-a încheiat la egalitate. He shot right at the goal. El a șutat direct spre poartă. How many goals did our player score in that match? Câte goluri a înscris jucătorul nostru în acel meci? The people surged through the gates. Oamenii s-au năpustit pe porți. The bridge must have collapsed under the weight of their lorries. Probabil că podul s-a prăbușit sub greutatea camioanelor lor. Why did the referee award a penalty kick? De ce a acordat arbitrul penalti? The horse trampled the flowers in the garden. Calul a călcat în picioare florile din grădină. He was detained while the investigation was conducted. El a fost reținut pe durata cercetărilor. All the troublemakers are at the police station now. Toate persoanele turbulente se află acum la secția de poliție. We must put up new barriers. Trebuie să construim noi bariere. When he saw the Queen, he started to push his way through the crowd. Când a văzut-o pe regină, a început să-și croiască drum prin mulțime. Verificați dacă ați reținut toate cuvintele noi, completând următoarele propoziții. Ei au trecut pe lângă mine ca o furtună. They surged past me. Turiștii au călcat în picioare iarba din fața casei noastre. The tourists trampled the grass in front of our house. Când au fost reținuți huliganii? When were the troublemakers detained? Deocamdată, stadionul este închis. For the time being, the stadium is closed. Sper că meciul se va încheia la egalitate. I hope that the match will end in a draw. Ultima oară nu am înscris niciun gol. Last time I scored no goals. El vrea să meargă în oraș să facă rost de o sticlă de vin. He wants to go out to procure a bottle of wine. Cine va executa lovitura de pedeapsă? Who is going to execute the penalty kick? Dacă acoperișul nu va fi consolidat, se va prăbuși la furtună. If the roof isn't strengthened, it'll collapse in a storm. În ultimul meci, atacantul a înscris 3 goluri. In the last match, the forward scored 3 goals. Arbitrul a oprit meciul. The referee stopped the match. Mie nu-mi place fotbalul. I don't like soccer. La stadion au venit puțini spectatori. Few spectators came to the stadium. De ce se îngrămădesc acei oameni spre cinematograf? Why are those people flocking to the cinema? Toate barierele au fost distruse. All the barriers have been destroyed. A trebuit să-mi fac loc prin mulțime pentru a-l vedea pe acel cântăreț celebru. I had to push my way through a crowd of people to see that famous singer.
În primul dialog, Jane vorbește cu Robert despre meciul de fotbal pe care l-a văzut ieri. Jane is talking to Robert about a soccer match she saw yesterday. Yesterday I saw a soccer match. A soccer match? I didn't know you were a soccer fan. I am not, but my husband had procured 2 tickets and insisted I join him. I had no choice. I had to go. And how was it? At first I saw thousands of people flocking to the stadium. I had to push my way through the crowd. And what about the game? Well, the first half ended in a draw, but in the first minutes of the second half, the referee awarded a penalty kick for the opposing team. The best forward easily scored a goal. How did the spectators react? Many of them surged forward, the barriers collapsed, many people were trampled and... The match was stopped. Yeah. Incredible. What happened then? Several ambulances and police vehicles arrived. Some troublemakers were detained. Weren't you injured? Luckily not. It must have been an unusual experience. Yes, it was, and it will never happen again. Yesterday I promised myself I'd never go to another soccer match again. Citiți dialogul încă o dată și răspundeți la următoarele întrebări. When did Jane see the soccer match? She saw the soccer match yesterday. What had her husband procured? Her husband had procured 2 tickets. What did she see at first? At first she saw thousands of people flocking to the stadium. What did she have to do to get into the stadium? She had to push her way through the crowd. How did the first half end? The first half ended in a draw. What did the referee award for the opposing team? The referee awarded a penalty kick. Did the opposing team score a goal? Yes, they did. How did the spectators react? Many of them surged forward, the barriers collapsed, and many people were trampled. What happened then? Several ambulances and police vehicles came and some troublemakers were detained. Was Jane injured? No, she wasn't. What did she promise herself yesterday? Yesterday she promised herself she'd never go to another soccer match again. Acum traduceți în limba engleză câteva expresii. Un meci de fotbal. A soccer match. A procura 2 bilete. To procure 2 tickets. A nu avea de ales. To have no choice. Persoane ce se înghesuiau spre stadion. People flocking to the stadium. Aș face drum prin mulțime. To push one's way through the crowd. A se încheia la egalitate. To end in a draw. A acorda un penalti. To award a penalty kick. A marca un gol. To score a goal. A se repezi înainte, către teren. To surge forward. A fi călcat în picioare. To be trampled. A reține persoanele turbulente. To detain troublemakers. Să sistematizăm acum cunoștințele de gramatică referitoare la modul subjonctiv. Modul subjonctiv poate fi folosit în următoarele situații. Pentru exprimarea unor dorințe. Fără niciun verb modal. Long live the Queen. Trăiască regina. God bless you. Domnul să te binecuvânteze. Cu verbul modal May. Long may the Queen rule over us. fiecare regina să ne conducă mult timp de acum înainte. Long may you live to enjoy your retirement. Îți doresc să trăiești mult ca să te bucuri de ieșirea la pensie. Pentru exprimarea unor condiții care nu pot fi îndeplinite. If he were here, I would be happy. Dacă el ar fi aici, aș fi fericită.
după verbe care exprimă o sugestie, o cerere sau un ordin, ca de exemplu propose, suggest, demand, insist, recommend. Modul subjonctiv mai poate fi exprimat și cu ajutorul verbului modal, Should. care precedă verbul de conjugat. I suggest that he go to London. I suggest that he should go to London. Sugerez ca el să meargă la Londra. I demand that he resign. I demand that he should resign. Cer ca el să-și dea demisia. I propose that we join them. I propose that we should join them. Propun să mergem cu ei. În exprimarea colocvială That. se omite adesea. După verbele mai sus enumerate, nu se folosește infinitivul, ci forma de subjonctiv sintetic asemănătoare infinitivului, dar fără particula, To. sau analitic cu Should. He suggested us to go. propoziție incorrectă. He proposed us to talk about it. Propoziție incorrectă. Propozițiile corecte sunt He suggested we go. He suggested we should go. el a sugerat să mergem. He proposed we talk about it. He proposed we should talk about it. El a propus să discutăm despre asta. În propozițiile în care se exprimă o ipoteză și care sunt alcătuite cu ajutorul verbelor May. și, Might. mai ales când acele propoziții sunt introduse prin However. Whatever. Wherever. Try as he might, he couldn't do it. oricât s-a străduit, nu a reușit. However rich one may be, one should always be polite. Indiferent cât de bogat ești, trebuie să fii întotdeauna politicos. He promised to follow her wherever she might go. El a promis să o urmeze oriunde ar merge. Pentru exprimarea dorințelor și a supozițiilor. Cu referire la prezent, se folosește forma de Past simple tense. sau, în anumite cazuri, Past continuous tense. I wish I knew her. aș dori să o cunosc. If only I had more money to buy a car. De-aș avea mai mulți bani ca să cumpăr o mașină. If only he were not so absent-minded. De n-ar fi atât de distrat. It is high time we went home. E timpul să mergem acasă. I had sooner you didn't talk about it. Aș prefera să nu vorbești despre asta. I would rather he went home. Aș prefera ca el să plece acasă. Suppose you went there. Să presupunem că merge acolo. He looks as if he were listening to us. El pare că ne ascultă. Pentru exprimarea dorințelor cu referire la timpul trecut se folosește forma de Past perfect tense. I wish I had been here yesterday. mi-aș fi dorit să fiu ieri aici. If only I had taken his advice. Dacă aș fi ascultat sfatul. Pentru exprimarea dorințelor cu referire la viitor, folosindu-se verbul Would. plus verbul de conjugat. I wish I would go there next year. Aș vrea să merg acolo anul viitor. If only I would save so much money. Dacă aș economisi atâția bani. Cu construcția Had better. pentru exprimarea dorințelor la timpul prezent, folosindu-se infinitivul fără particula. To. You had better go home. Mai bine te duci acasă. Cu verbul Should. în special pentru a sublinia dezaprobarea, uimirea, etc. a vorbitorului. It is quite wrong that people should be treated like that. Nu e drept ca oamenii să fie tratați astfel. I am quite surprised that such a thing should have happened in my house. Sunt foarte surprins că acest lucru s-a întâmplat tocmai în casa mea. That she should have rejected my proposal astounds me. Faptul că mi-a respins propunerea mă uimește. Traduceți în limba engleză propozițiile următoare folosind modul subjonctiv. E timpul să faci o mișcare. It is high time you made a move.
Este șocant să vezi oameni locuind în asemenea condiții mizerabile. It is shocking that people should live in such miserable conditions. Oricât m-am străduit, nu am luat acest examen. Try as I might, I failed this exam. Îți doresc să te bucuri de toate, cât mai mult timp. Long may you enjoy the best of everything. El cere să ies la pensie. He demands I retire. Păcat că nu te-am cunoscut mai devreme. I wish I'd met you earlier. Aș prefera să nu mai fumezi. I'd rather you stopped smoking. Să presupunem că ai câștigat un Oscar. Suppose you won an Oscar. Este enervant că am fost tratați astfel. It is irritating that we should have been treated like that. Aș dori să te gândești ce vrei să faci. I wish you would think about what you want to do. Aș dori ca ea să nu mai vină să te vadă. I would rather she stopped coming to see you. Dacă atunci m-ar fi ascultat, ar fi și acum în viață. If only he had taken my advice, then he might be alive now. Este timpul să înceapă să muncească. It is high time he started working. Dacă n-aș fi pierdut avionul, If only I hadn't missed the plane. mai bine nu te duce cu ei. You had better not follow them. Lecția 17, partea a doua. Completați propozițiile următoare cu expresiile și cuvintele corespunzătoare. Nu am nevoie de laudele tale. I don't need your praise. Propunerea lui trebuie discutată. His proposal needs to be discussed. Nu ne asumăm răspunderea pentru obiectele lăsate la garderobă. We accept no responsibility for the property left in the cloakroom. Niciodată nu mi-au plăcut sculpturile lui. I've never liked his sculptures. Criticii spun că acest film este îngrozitor. Critics say that this film is the pits. Nu cunosc niciun romancier spaniol din secolul al XX-lea. I don't know any 20th century Spanish novelists. Nu vei primi niciodată un rol în filmul acela. You'll never get a part in that film. Cred că ar trebui să ignori criticile lui. I think you should ignore his criticism. Nu am văzut niciuna din piesele sale. I haven't seen any of his plays. Shakespeare este cel mai cunoscut dramaturg din lume. Shakespeare is the most famous playwright in the world. El stă în primul rând. He is sitting in the first row. Nu te poți încrede în judecata sa. His judgment is not reliable. Acesta este un cântăreț de operă remarcabil. This is an outstanding opera singer. El propune să înființăm împreună o nouă firmă. He proposes we should set up a new firm together. Pentru ce este renumit orașul? What is the city famous for? De ce ești împotriva acestui proiect? Why are you negative about this project? Noi suntem criticați pentru că întârziem la serviciu. We're criticized for coming late to work. Toți profesorii îi laudă pe copiii noștri. All teachers praise our children. Cartea a fost deja recenzată de câteva ori. The book has already been reviewed several times. Nu consider că e un om de încredere. I don't judge him to be a reliable man. Propunerile tale sunt întotdeauna binevenite. Your proposals are always welcome. Nu cred că criticile sale sunt constructive. I don't think that his criticism is constructive. În următorul exercițiu de gramatică veți repeta construcția verb plus prepoziție la diatezele activă și pasivă. Completați propozițiile în limba engleză. I se va vorbi în curând. He will soon be talked to. Vom trimite după doctor. We shall send for the doctor. Politicienii nu au ajuns încă la un acord. The politicians haven't arrived at an agreement yet. S-a vorbit foarte mult despre accident. The accident was long talked about. Ei au privit acest lucru ca pe ceva foarte ciudat. They looked upon it as something very strange. Iată câteva expresii des folosite în conversații. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. El este înăuntru? Is he in?
Da, domnule. Yes, sir. Da, doamnă. Yes, madam. Îmi pare bine să vă cunosc. Încântat de cunoștință. Ce mai faceți? Pleased to meet you. How do you do? Abia aștept acest lucru. I look forward to it. Ești amabil să deschizi fereastra? Are you kind enough to open the window? Distracție plăcută. Have a good time. M-am distrat mai bine ca niciodată. I had the time of my life. Ai absolută dreptate. You're quite right. Când ne mai vedem? When shall I be seeing you again? Vineri îți convine? Will Friday suit you? Îmi convine foarte mult. That suits me very well. S-a întâmplat că eram acolo când a venit ea. I happened to be there when she came. Abia aștept să te văd. I look forward to seeing you. Vă prezentăm acum un nou grup de cuvinte. Ascultați-le și rețineți traducerea lor. Desperately. Cu disperare, disperat. Vacant. Vacant, liber, gol. Luxury. Lux, Pond. lac, iaz. Vicinity. Vecinătate, apropiere. In the vicinity of. To. În vecinătatea. Nearby. Apropiat. În, din apropiere. Landlord. Landlady. Proprietar de case. Proprietăreasă. Term. Termen. Condiție. Rent. Chirie. To exceed. A depăși. Including. Inclusiv. Laundry. Lenjerie. Giveaway. Ocazie. Chilipir. Basement. Subsol. Pivniță. Demisol. Garage. Garaj. Free of charge. Gratuit. Not at all. Pentru nimic. Pentru puțin. Deloc. Câtuși de puțin. Iată acum câteva exemple de propoziții în care apar aceste cuvinte. He says he desperately needs money. El spune că are nevoie disperată de bani. There are no vacant rooms in this hotel. În acest hotel nu sunt camere libere. I've never been to a luxury hotel. Nu am fost niciodată la un hotel de lux. Is this pond deep? Acest lac este adânc. The school is in the vicinity of our house. Școala este în vecinătatea casei noastre. Nobody lives nearby. Nimeni nu locuiește în apropiere. I must talk to the landlord today. Azi trebuie să vorbesc cu proprietarul. Do you know the terms of the contract? Cunoști termenii contractului? I don't have my own garage. Nu am un garaj propriu. We pay a high rent. Plătim o chirie mare. Why did you exceed the speed limit? De ce ai depășit limita de viteză? Everybody was arrested, including our boss. Toți au fost arestați, inclusiv șeful nostru. Who can do the laundry? Cine poate spăla lenjeria? The garage is in the basement. Garajul se află la subsol. The service is free of charge. Serviciile sunt gratuite. Thanks for coming. Not at all. Îți mulțumesc că ai venit. Pentru puțin. You should buy this car. It's a real giveaway. Ar trebui să cumperi mașina asta. Este un adevărat chilipir. Verificați dacă ați reținut noile cuvinte, completând următoarele propoziții în limba engleză. Nu îți trebuie o asemenea mașină de lux. You don't need such a luxury car. Am nevoie disperată să vorbesc cu cineva. I desperately need to talk to someone. Unde pot găsi camere libere? Where can I get vacant rooms? Spitalul este în vecinătatea unei fabrici. The hospital is in the vicinity of a factory. Nu este niciun magazin ca acesta în apropiere.
There's not a shop like this nearby. Proprietarul nostru ar dori să vă vorbească. Our landlord would like to talk to you. Costul nu ar trebui să depășească 100 de lire. The cost shouldn't exceed £100. Nu am mai văzut niciodată un lac atât de murdar. I've never seen such a dirty pond. Nu știu care sunt condițiile lui. I don't know his terms. Mulțumesc pentru ajutor. Pentru puțin. Thanks for all your help. Not at all. De azi va trebui să plătiți o chirie mai mare. As of today, you'll have to pay a higher rent. Va costa 40 de lire, inclusiv taxa. It will cost £40, including tax. Cât timp îți ia să speli lenjeria? How much time do you take to do the laundry? Ce se găsește la demisol? What is there in the basement? Mă bucur că pot să-mi ofer serviciile gratuit. I'm happy I can give my service free of charge. Acești pantofi sunt un adevărat chilipir la un preț atât de mic. These shoes are a real giveaway at such a low price. Mașina lor este în fața garajului. Their car is in front of the garage. În următorul dialog ne vom întâlni din nou cu Jane și Robert. Robert își caută o locuință și discută cu Jane despre aceasta. Robert is talking to Jane about accommodation. I desperately need accommodation. Have you heard about a house or a flat to let? Well, I've heard about 2 vacant rooms in a luxury flat on the outskirts of London. Do you know anything more about it? The flat's in a high building with a fine view of a pond and a park. It's in the vicinity of the station. There are also some shops nearby, and the landlord's a very nice bloke. That sounds reasonable. But does he take foreign students? The landlord doesn't mind them as long as they don't make any trouble. I see. What about the terms? I don't know them exactly, but I think the rent shouldn't exceed £80 per week, including laundry. It's a real giveaway at that price. There is also a basement garage, which is free of charge. I suggest you phone the landlord to find out more about the flat. Here's his phone number. Thanks a lot. Not at all. Răspundeți la următoarele întrebări. What does Robert need desperately? He desperately needs accommodation. What has Jane heard about? She has heard about 2 vacant rooms in a luxury flat on the outskirts of London. What does the flat overlook? It overlooks a pond and a park. How far is the flat from the station? It's in the vicinity of the station. What kind of person is the landlord? The landlord's a very nice bloke. Does the landlord mind foreign students? The landlord doesn't mind them as long as they don't make any trouble. What is the rent expected to be? The rent shouldn't exceed £80 per week, including laundry. Where's the garage? It's in the basement. What does Jane suggest Robert do? She suggests Robert phone the landlord to find more about the flat. Traduceți în limba engleză expresiile selectate. A avea nevoie cu disperare de o locuință. To need accommodation desperately. O casă sau un apartament de închiriat. A house or a flat to let. 2 camere libere. 2 vacant rooms. Apartament de lux. Luxury flat. La periferia Londrei. On the outskirts of London. O clădire înaltă cu vedere excelentă spre. A high building with a nice view of. 2. A primi cu chirie studenți străini. To take foreign students. A face scandal. A tulbura liniștea. To make trouble. Chiria săptămânală. The rent per week. Inclusiv flejeria.
including laundry, gratuit. free of charge. Unele forme verbale și substantive se scriu și se pronunță identic. Iată câteva exemple. Balance, A-și ține echilibrul, echilibru. benefit, A beneficia de, a profita de, beneficiu, ajutor de șomaj. demand, A cere, a solicita. Cerere, solicitare. discipline, A disciplina, disciplină. function, A funcționa, funcție. guarantee, A garanta, garanție. influence, A influența, influență. lack, A lipsi, lipsă. love, A iubi, iubire, dragoste. promise, A promite, promisiune. work, A munci, a funcționa, muncă. În funcție de modul în care sunt pronunțate, cuvintele use, și abuse, pot avea valoare de verb sau de substantiv. Verb, use, a folosi, abuse, a abuza. Substantiv, use, folos, folosință, abuse. abuz. Iată câteva exemple de propoziții. Balancing on one leg is a difficult thing. Este greu să-ți ții echilibrul într-un singur picior. She lost her balance. Ea și-a pierdut echilibrul. We should benefit from his ideas. Ar trebui să profităm de ideile lui. We should do it for the benefit of our children. Ar trebui să facem asta în interesul copiilor noștri. The policeman demanded that we should show our identity cards. Polițistul ne-a cerut să arătăm buletinele de identitate. We can't meet your demands. Nu putem să-ți satisfacem cererile. You must discipline yourself. Trebuie să te disciplinezi. It is a very good way to impose discipline on children. Este un mod foarte bun de a impune copiilor disciplina. The phone didn't function yesterday. Telefonul nu a funcționat ieri. Each of the machines has a single function. Fiecare aparat are o singură funcție. This method doesn't guarantee success. Această metodă nu garantează succesul. You have to provide a financial guarantee. Trebuie să oferi o garanție financiară. You shouldn't influence him in his choice. Nu ar trebui să-l influențezi în alegere. I must use my influence to prevent him from taking this step. Trebuie să-mi folosesc influența pentru a-l împiedica să facă acest pas. What does this project lack? Ce îi lipsește acestui proiect? The lack of privacy is frustrating. Lipsa de intimitate este frustrantă. I've never loved you. Nu te-am iubit niciodată. I admire his courage. Îi admir curajul. I promised to arrive before noon. Promit să sosesc înainte de prânz. They failed to keep their promises. Ei nu și-au îndeplinit promisiunile. I never finish work so early. Niciodată nu termin treaba atât de repede. Our telephone doesn't work. Telefonul nostru nu funcționează. Traduceți în limba engleză propozițiile următoare folosind cuvintele învățate anterior. Profesorii și părinții ar trebui să coopereze în folosul copiilor. Teachers and parents should cooperate for the benefit of children. Este foarte ciudat ce cer tu. What you demand is very strange. Este un grup disciplinat de persoane cu reguli severe. It is a disciplined group of people with strict rules. Fratele său are multă influență. His brother has a lot of influence. Cred că lui lipsește simțul umorului. I think he lacks a sense of humor. Acest copil are nevoie de dragoste și de înțelegere. This child needs love and understanding. Nu-ți pot promite nimic. I can't promise you anything. Ei lucrează în slujba păcii internaționale. They work for international peace. Să repetăm acum o parte din cuvintele nou introduse în această lecție. Traduceți în limba engleză propozițiile următoare. Se prevede ca acest cost să depășească 10 milioane de dolari.
It is expected that this cost should exceed $10 million. Nu am locuit niciodată la periferia acelui oraș. I've never lived on the outskirts of that town. N-aș crede că aceste servicii sunt gratuite. I'd never think that this service is free of charge. Aceste câmpii au fost bătătorite de herghelii de cai sălbatici. These fields were trampled by herds of wild horses. Niciodată nu am reușit să fac rost de bilete pentru acel film. I've never managed to procure tickets for that film. E puțin probabil ca meciul să se încheie la egalitate. The match is unlikely to end in a draw. Este vreo secție de poliție în apropiere? Is there any police station nearby? Câte goluri a înscris până acum acest jucător? How many goals has this player scored so far? Nu spăla rufele acum. Don't do the laundry now. Nu pot accepta condițiile lui. I can't accept his terms. Acest pod n-ar trebui să se dărâme nici măcar sub greutatea 1000 de elefanți. This bridge shouldn't collapse even under the weight of 1,000 elephants. În partea de fonetică a acestei lecții vom studia diftongul, Ear. în paralel cu sunetul. E. Ascultați cuvintele următoare și fiți atenți la pronunție. Ear. Here. Beer. Beard. Peers. E. He. Be. Bead. Peas. Ascultați propozițiile următoare, acordând atenție îndeosebi sunetelor reprezentate de literele subliniate. He lives near here. Did you see the beer? Did you see the bee? I don't like beards. I like the beads.